was a sight for my soul. Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Dragoș, iar astăzi avem la review un telefon de la un brand destul de popular și destul de iubit de noi în trecut, și anume Nokia. Iar modelul despre care vorbesc este Nokia 7.1. Stau și mă întreb ce or să facă Nokia când or să rămână fără cifre. Adică înainte era 1000 și ceva, 2000 și ceva, 5000 și ceva, 5800 de exemplu, cum era Express Music 5800. Era un telefon excepțional la vremea aceea. Însă, acum, de când a trecut Nokia pe la Microsoft, a fost din nou vândută și a ajuns la HMD Global, Nokia a început să scoată niște telefoane destul de interesante. Și de ce spun destul de interesante? Ei bine, au un preț accesibil și au adoptat această strategie de a include în software, sau mai bine spus, de a include telefoanele lor în programul Android One. Așadar, primești un telefon Nokia la un preț acceptabil, sau, ei bine spus, la un preț de mid-range și cu posibilitatea de a avea software-uri la zi, actualizări și așa mai departe. Hai să desfacem cutia, să vedem ce găsim înăuntru, o să-l testăm și la sfârșit să tragem o concluzie. Dacă Nokia mai este sau nu mai este ce a fost cu acest model. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Aceasta este cutia de la Nokia 7.1. Îmi place acest desen de pe față pentru că acum sunt mai multe mâini. Aș putea spune că Nokia conectează mai multe persoane în 2018 decât conecta înainte. Nu, e doar o glumă. Haideți să ne uităm pe spate să vedem ce scrie. Pure Display 5,8 inch, un aspect 19:9 Full HD. HDR Video. De asemenea, acesta este un display compatibil, sau mai bine spus HDR10 complet. 12 megapixel cu 5 megapixeli. Advanced Artificial Intelligence Imaging. Măi, ești nebun. Hai să vedem. Qualcomm 636, deci avem de-a face cu un mid-range. Îmi place ambalajul, îmi place cum este împachetat. Hai să-l deschidem să vedem ce găsim înăuntru cutiei. Ok, să las cutia deoparte. Pentru început avem telefonul într-o folie de plastic care este protejat și pe laterale. Îmi place, drăguț, o să-l las deoparte. Aici avem cheița pentru slotul SIM. De asemenea, trebuie să menționez că este un slot hibrid. Așadar, dacă vrei și card microSD, va trebui să renunți la unul dintre SIM-uri. Mai avem hârtiuțe, maculatură care nu mă interesează. În această cutie avem o pereche de căști cu mufă jack de 3,5. De asemenea, aceste căști nu au buton. Așadar, este doar un hands-free pe care îl poți folosi pentru apeluri și a asculta muzică, însă nu are acel buton de răspuns. De asemenea, avem încărcătorul, ca să vedem și ce putere are. 5V 3A sau 9V 2A sau 12V 1,5A. Așadar, avem și fast charge, sincer mai rapid decât telefonul meu. Iar aici avem un cablu de alimentare și transfer date USB tip C, din câte văd eu aici, că e foarte bine prins. Da, deci este USB tip C. Ura, în sfârșit. Poate într-un final o să scăpăm și noi de aceste USB-uri micro USB. Ai auzit, Samsung? Am să las cutia la o parte și hai să ne uităm și la telefon. Hai să scot de aici în folie. Wow, se simte bine la mână. Deci pentru prima oară când pun mâna pe el, se simte foarte fin, mai ales aici la muchii. Bun. Pentru început avem sticlă pe față și sticlă pe spate cu o ramă de aluminiu și de asemenea are un șanfren făcut la 45 de grade. Îi dă o oarecare eleganță, aș putea spune. Îmi place. Revin imediat. Îmi place per total cum se vede acest telefon, cum se simte.
acesta este un albastru închis, blomarin, aș putea spune. Unii îl văd negru, însă îmi place culoarea, îmi place cum se simte în mână. De asemenea avem și un notch, în caz că vă mirați că am scăpat de notch, nu o să scăpăm de notch prea curând. De asemenea, în partea de jos avem mufa de alimentare și transfer date, bineînțeles USB tip C, grila difuzorului și gaura pentru microfonul principal. Iar în partea de sus avem jack-ul audio și încă un microfon secundar. Pe laterale avem butonul de power și volum, iar pe laterala din stânga, bineînțeles, sertarul pentru SIM și cardul microSD. Pe spate avem logo-ul Nokia, mai avem senzorul de amprentă, iar deasupra acestuia sunt cele două camere și un blitz cu două LED-uri. Așadar, este un telefon care vine într-un pachet complet în ceea ce privește conectivitatea, dar și capacitatea acestuia de a face fotografii. Vom vedea mai târziu, vom vorbi și despre camera de pe spate, dar și despre cea de pe față. Dar, la prima vedere, este un telefon care personal îmi place. Tot ce am de comentat este această bărbie de jos, care mi se pare puțin cam mare. Dar nu este un deal breaker, să-i spun așa. Mie îmi place telefonul. La prima vedere mi se pare un telefon foarte bine construit, foarte solid, cu o atenție destul de mare la detalii. Trebuie să menționez și faptul că are sticlă curbată 2,5D și pe față și pe spate, așadar atunci când îl ții în mână nu o să simți că te va tăia muchia sau îți intră în palmă destul de adânc. Este mic, oarecum mic. Este destul de compact pentru un ecran care are 5,8 inch, deci aproape 6 inch. Hai să-l pornim. Să-l setăm, vom face și niște teste sintetice, ne vom și juca. Ok, sigla cu Android One, bine Nokia. După cum spuneam mai devreme, avem de-a face cu un ecran IPS de 5,89 inch cu o rezoluție de 1080 x 2280 de pixeli, un aspect 19 x 9 și bineînțeles o densitate de 432 de pixeli per inch. Desigur, are protecție Gorilla Glass 3 și este HDR10 compatibil. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.1 Oreo, iar cei de la Nokia promit și update-ul la Android Pie sau Android 9. Desigur avem de-a face cu un telefon mid-range, iar procesorul este un Qualcomm Snapdragon 636, un octa-core la 1,8 GHz și este ajutat de acceleratorul grafic Adreno 509. Există două variante, 3 GB RAM cu 32 de GB stocare internă sau 4 GB RAM cu 64 de GB stocare internă, adică modelul pe care l-am eu. De asemenea, cei de la Nokia susțin că au suport pentru microSD de până la 400 de GB. Camerele de pe spate sunt de 12 megapixel f1.8 și cea secundară este de 5 megapixel f2.4 și este folosită doar pentru crearea efectului de adâncime sau efectului de bokeh. Pe față, în schimb, avem o cameră de 8 megapixel f2.0 ce este capabilă să filmeze 1080 la 30 de frame-uri pe secundă. De asemenea, și camera de pe spate este capabilă să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă, dar nu numai atât, ci și 4K la 30 de cadre pe secundă. De asemenea, imaginea este stabilizată electronic și nu optic. Calitatea imaginilor este destul de bună. Nu se ridică la nivel de flagship, dar nici nu coboară către segmentul low-end. Am reușit să captez imagini clare, cu un nivel de detaliu destul de ridicat pentru un astfel de telefon. În modul auto, camera și-a reglat corespunzător balansul de alb și a reușit să capteze o imagine bună și cu o acuratețe decentă în ceea ce privește reproducerea de culoare, chiar și într-o zi întunecată. În ansamblu, camera acestui telefon este mai mult decât decentă. Nu vei capta cadre uluitoare, în schimb, imaginile sunt satisfăcătoare atâta timp cât ai lumină suficientă și o mână stabilă. Pe partea de conectivitate, telefonul acesta nu o să te dezamăgească, deoarece are suport pentru Wi-Fi ABGN și AC și Bluetooth 5.0. Așadar, ai ultima tehnologie în ceea ce privește conectivitatea, iar portul USB-C suportă și dongle pentru a conecta, să zicem, un stick sau un mouse sau o tastatură și așa mai departe. Adică are suport pentru OTG. Toate acestea sunt alimentate de o baterie de 3060 de mAh, care spun că durează în standby până la 408 ore sau 19 ore jumătate pe vorbit 3G. În ceea ce am fost obișnuiți cu cei de la Nokia,
avem o interfață simplă care are toate brizurile de la Google. În stânga de tot avem Google Feed. Dacă ținem apăsat pe Home, bineînțeles avem Google Assistant și aplicațiile de mesaje sau contacte, browserul și totul este de la Google. Haideți să ne uităm și în testele sintetice. În AnTuTu Benchmark am scos 116.986 de puncte, iar în Geekbench 4 am scos 1347 de puncte în single core și 4970 de puncte în multicore. Într-adevăr, este un telefon modest, care nu pune accent pe performanță, ci mai degrabă pe experiența de utilizare, interfață și, bineînțeles, acest ecran care afișează culorile extraordinar de frumoase. Haideți să ne și jucăm puțin. PUBG. Am aterizat, jocul se mișcă destul de fluid, văd că nu sacadează, ce-i drept telefonul s-a încălzit puțin, însă nu este foarte încins. Așadar poți să-l ții liniștit în mână, nu riști să-l arzi sau să-l strici. De asemenea, chiar și când sunt mai mulți jucători în aceeași zonă, văd că telefonul nu are absolut nicio problemă și nu sacadează. Într-adevăr, nu vezi foarte departe datorită detaliilor care sunt date pe minimum, însă te poți juca fără absolut nicio problemă. Deci și la capitolul gaming telefonul acesta stă bine. Într-adevăr, nu se compară cu un Snapdragon 835 sau 845, în schimb își face treaba și în caz că te plictisești în metrou sau în vacanță, nu văd de ce nu ai alege acest telefon chiar și pentru o sesiune de light gaming. În concluzie, Nokia 7.1 mi se pare un telefon puțin cam piperat, însă în acest preț de 1800 de lei sau în jurul acestei sume de 1800 de lei, primești ceva ce nu primești pe multe alte telefoane, și anume un display excepțional. Și de ce spun un display excepțional? Ei bine, are o luminozitate foarte bună, un contrast foarte bun, iar reproducerea culorii este apropiată de un device high-end, cum ar fi S8 sau S9, HTC U12 și așa mai departe. Deci mă refer aici doar la gama de top sau la iPhone, că și iPhone-ul are display HDR10 compliant. Mai îmi place totuși sistemul de operare, deoarece este Android stock. Nu sunt mare fan Android stock, dar pe Nokia, sau cel puțin pe modelul acesta, cât timp l-am folosit, a rulat excelent, nu a sacadat și nu am avut absolut nicio problemă. Poate, și asta vorbesc doar din punctul meu de vedere, îmi lipsesc anumite posibilități, să le spun, de personalizare, cum ar fi temele de pe Samsung sau temele de pe Huawei și așa mai departe. Un alt lucru căruia trebuie să-i dau credit este calitatea audio. Difuzorul este destul de puternic și îl vei auzi chiar și în condițiile în care ești în trafic sau ești în aglomerație și este gălăgie mare în jurul tău. De asemenea, și calitatea audio pe căști este destul de bună. Trag linie și spun că acest telefon ar putea fi dedicat persoanelor care au nevoie de un display foarte bun și persoane care consumă conținut video foarte mult. De exemplu, pe acest telefon, dacă te vei uita pe Netflix sau orice alt video Full HD, ei bine, vei avea o experiență total diferită față de, să spunem, un Honor 10, care se învârte cam în același preț, are tot un display IPS, în schimb nu este HDR10 compliant. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege, e bine, dacă stau să mă gândesc, mai multe variante. Hai să le luăm pe cele ieftine sau cele care se încadrează tot în gama mid-range. De ce? Păi, fii atent, poți să alegi între A7 2018, deoarece are 3 camere. De asemenea, în cazul în care îți place să faci fotografii cu telefonul mobil și ai vrea un telefon destul de performant la acest capitol, aș putea să-ți recomand Asus Zenfone 5. Pentru prețul lui, personal, cred că scoate niște fotografii destul de bune, decente aș putea spune, iar performanța este, bineînțeles, în segmentul mid-range. Așadar, câteva puncte în plus sau câteva puncte în minus față de acest telefon nu or să fie sesizabile în utilizarea de zi cu zi. De asemenea, dacă ai nevoie de foarte multă performanță și din nou bugetul ți este tot în această zonă de 1800 de lei, ai putea să-ți iei Pocophone. Însă, nu are o construcție premium ca acest telefon, adică ai plastic sau policarbonat pe spate. De asemenea, ecranul nu este atât de luminos ca acesta, în schimb ai mufă jack și, bineînțeles, USB tip C.
Și în cazul în care vrei și performanță ceva mai mare decât acest telefon, dar vrei și o construcție premium, e bine, ai putea să alegi Huawei Honor 10. De ce? Păi, este ceva mai slab decât Pocophone, ceva mai bun decât Nokia 7.1, însă, din nou, sticlă față spate și aluminiu pe ramă, are o construcție premium, este la fel de compact și micuț ca acesta, nu este la fel de gros ca un Pocophone, însă nu vei avea performanțe de top ca în cazul lui Pocophone F1, însă vei avea o construcție premium, calitate audio destul de bună, dar la capitolul ecran nu va fi la fel de bun ca acest Nokia 7.1. Așadar, decizia rămâne a ta, spune-mi tu ce ți-ai lua dacă ai avea 1800 de lei din aceste telefoane. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Nokia 7.1, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!